Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Aici ne vom juca UUE Supercar, sau mai bine zis WWE. Dăm tap to start și hai să începem. Stați un pic să dau sonorul încet. Avem aici cărțile, mamă, Royal Rumble, WrestleMania, Vanguard, mamă, ce cărți. În fine, pe mine mă cheamă New Player. Ok, aici ne învață cum să jucăm. Deci ăsta e practic joc cu cărți și noi trebuie să câștigăm cărți mai bune, să câștigăm bătălii și toate cele. Am înțeles jocul și dacă apeși în telefon se mișcă mai repede. Oh, lol, acum trebuie să dăm cu 2. Da, lol, și le-au băgat putere pentru că... Da. În fine, bum. Nice. Nice, aici ne spune să alegem. Ok. Un monster. Ce ciudat. Da, deci după cum v-ați văzut, eu mă joc de-abia... ce e asta? O carte nouă? Titan. Eu mă joc de-abia din sezonul 6. Da, practic a existat și sezonul 1. Da, în fine. Deci, hai să ne scriem numele aici. Ne scriem numele de pe YouTube. Ne-am scris numele de pe YouTube, că așa sună mai bine. Daniel Gamerul. Ok, și ce aveam aici? 100 de bani. Și putem să deschidem un pachet. Vedeți acolo că scrie free pack? Scrie acolo free pack. Mamă, ce cărți. Bine. Mamă, câte cărți. Play. Dăm la Wild. Dăm aici la Play și Start, practic. Ok. Ok, o să-l dau pe primul, pe John Cena. John Cena, nu stau la discuții, îți dau din prima. Deja 3 minute am filmat. O să-l pun acolo. O să dau pe asta. Da, pe asta m-a bătut WrestleMania 34. Cred că e o carte mai bună decât Titan, cred. Cât de mișto arată Beast, cartea aia. Cât scrie acolo că e Beast cartea și cât de mișto arată. În fine, unul de sus. Și unul de aici. Bun. Improv. Și ne facem cartea mai bună. Și avem foculețe de alea și noi trebuie să... Ok. Store, avem aici un free pack, după cum puteți vedea. Climb. Nu știu ce îți dă, nu știu ce... Așa, în fine. Doar îl deschid. Ce ăsta? Goliath. Cred că e o carte mai bună. Watch ad. Mă mai uit. Mai vreau un free pack de ăla. Da, pe aici este o reclamă. Da.
În fine. Bun. Avem aici pachetul. Ce e ăsta? Gotic. 44.000 mai bun decât ăla, că ăla avea 24.000. Ce este? Nu dau seama ce... sunt niște... Ok. Sunt niște cărți de-astea. Am 3.000 de bani. Mâine fac eu 3.000 de bani. Mâine cu siguranță. Bă, m-am mai uitat eu odată la jocul ăsta. Și când m-am uitat eu știam că e decât... E decât până la Vanguard. Dar aparent s-a băgat Royal Rumble și WrestleMania 36. Cât de șmecher arată Royal Rumble. Ar fi șmecher dacă mi-ar pica o carte de aia. 180 de bani pentru ăsta. Nu știu, păi eu parcă mi-și l-aș lua. Aici îmi zice că am ceva pe shop, dar nu mai am nimic. Ăsta cu limited time. Dar frate, și așa nu pot să mi le iau. Am făcut aici un quest. Nu, n-am făcut un quest. Asuka. Și că ne zice să adunăm ouă pentru ăștia, dar de unde ouă, că eu nu pricep. Ok, dăm aici, achievement. Și am făcut asta, 3 superstar. Ok, hai să vedem. Mamă, câți bani îmi dă dacă mă fac WrestleMania 34. Și nu ar fi așa de greu, nu? Cred că dacă mi-ar da banii aia, mi-aș lua cu siguranță un ăsta. Da, depinde cât mai ține. Limited time. Cât? 12 ore. Am filmat deja 1 minut. Hai să mai dăm și noi câteva battle-uri, că... Nici nebun, îmi pierd tot timpul aici. Stați-mi să ne upgradăm și noi cartea asta. Nu cu ăla. Select all, în afară de ăla. Da, cu monșteri, că cu aia n-am ce face. 94, mamă. De-abia aștept să fac 100.000. Ar fi practic un record pentru mine. Ce ziceți, fraților, facem sau nu facem? Credeți, da sau nu? Edit deck, dau auto full. Hai că aproape ne facem WrestleMania 34. Ba nu, aparent trebuie să ne facem Titan Plus. Trebuie să ne facem Titan. Titan și mai bun și după aceea. Hai să mai dăm și noi 2 meciuri. Și după aceea cred că închid episodul, pentru că deja am filmat 9 minute și dacă filmez mai mult de 15 minute, deja nu o să mai pot să... Deja o să fie mai greu să postez episodul, pentru că o să se încarce mai repede, nu o să se încarce mai repede, o să se încarce super greu. Deci hai să dăm meciul ăsta, meciul viitor și... Ok, dăm fata asta Titan. Dar uitați, frate, uitați-vă la fata asta a mea Titan, pe lângă efectiv ăsta de 97.000. L-am bătut, că ăsta are 15.000, am 97. Deci cartea asta care am avut-o eu atunci a fost OP. Aia care am dat eu mai devreme. Nu asta, cealaltă. Mamă! Bun, hai să mai dăm și încă un meci. Dar mi-am pierdut mai mult timpul să stau să mă uit pe shop.
Ok. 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 Și încă unul. Mamă, ce față avea ăla. Ai deblocat ăsta că Retrieving Pack Data. Și pachetul unde îi? Monster, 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 titan, monster, monster, titan, titan, monster. Ok. Autofull. Dau start search. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă mai vreți, dacă vreți al doilea episod din WWE Super Card, dați acolo un mare like și în episodul următor vom juca Money in the Bank și vom da la fuzion să vedem ce trebuie să facem aici. Ok, am fost Dani și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!